Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Sfârșit de iulie, o perioadă propice pentru ciupitul lăstarilor. O tehnică despre care m-ați întrebat de nenumărate ori și despre care am zis că cel mai bine ar fi să detaliem printr-un material video și să vedem care ar fi beneficiile acestei tehnici, care ar fi rolul ei, cum o aplicăm corect și care ar fi perioadele de aplicare, pentru că, așa cum v-am spus, acum este una din perioadele propice. Așa că, haideți să vedem despre ce este vorba. Și cred că cel mai bine ar fi să începem prin caracterizarea pe scurt a lăstarilor. Ce sunt lăstarii, unde îi întâlnim în pom, pentru că sunt convins că majoritatea dintre dumneavoastră cunoașteți acest aspect și cunoașteți acest lăstari, dar poate mai sunt și oameni care abia s-au mutat la țară sau care vor să dezvolte o pasiune din pomicultură sau au de gând să se mute la țară și vor să se documenteze din timp și pentru asta, pe scurt, haideți să vedem despre ce este vorba. Ei bine, pentru cei care nu cunosc acest aspect, lăstarii sunt acele ramuri care cresc pe parcursul unui an vegetativ, exact cum se observă și în acest caz. Am avut o tăiere în uscat aici, iar aceștia sunt lăstari noi, lăstari de an, care cresc pe diferite lungimi și se dezvoltă în funcție de câte substanțe nutritive a avut pomul și ce putere are această ramură principală care o hrănește. Ei bine, acești lăstari care vin în prelungirea ramurilor de rod vor fructifica în anii următori. Ei se vor garnisi cu muguri de rod și vor fructifica. Dar mai avem și alte tipuri de lăstari, și anume lăstari cu creștere verticală, lăstari lacome, așa cum se numesc ele pe înțelesul tuturor, exact cum le vedeți pe acela. Avem o tăiere în uscat acolo și avem lacomele care cresc vertical, adică drept. Acelea nu vor fructifica. Ei bine, dragilor, dar de ce am făcut aceste diferențieri între acești lăstari, aceste creșteri anuale care vin în prelungirea ramurilor de rod și cele care cresc pe vertical, acele lacume? Ei bine, există un motiv foarte întemeiat, pentru că toate tehnicile de tăiere în verde și în special de ciupire a lăstarilor, pentru că despre asta vorbim azi, se referă și au ca țintă acești lăstari care cresc în prelungirea ramurilor de rod. Iar cei care cresc pe verticală au și ei parte de anumite tehnici de tăiere, dar imediat o să vedem despre ce este vorba. Căldură mare, sper să nu fie nevoie să mă duc să-mi schimb tricou. Ei bine, până a trece la partea practică, pentru a înțelege exact ce fac eu în acest pom, trebuie să mai lămurim două aspecte foarte importante. Ce reprezintă ciupirea lăstarilor? Ei bine, ciupirea lăstarilor nu este nimic altceva decât o tehnică de tăiere în verde. Fie că este executată cu foarfeca, fie că este executată cu mâna, este o tehnică de tăiere în verde și care poate fi aplicată în două perioade ale anului în funcție de specia la care o aplicăm. Vă dau un exemplu. Noi azi o să lucrăm pe măr. Mărul are creștere vegetativă un timp mai îndelungată față de cireș, care este prima specie care își oprește creșterea în sezonul vegetativ, iar acolo trebuie să avem alte perioade în care facem aceste operațiuni, în general în momentul în care culegem, să spunem așa. Și care sunt aceste două perioade? Ei bine, prima perioadă este luna iunie și a doua perioadă este sfârșitul lunii iulie, în funcție de ce anume urmărim noi. Și începem cu prima perioadă, luna iunie. Ei bine, luăm un lăstar ca să detaliem aici și prin aplicarea acestui ciupiri în luna iunie, noi urmărim ca acest lăstar principal să ramifice. Ciupirea propriu-zisă se face prin tăierea părții erbacee din vârful lăstarului la 4-5 frunze, exact cum s-ar vedea aici. Dar imediat o să vă detaliez eu. Noi urmărim și formarea de muguri anticipați. Dacă observați aici, o să focalizez să vedeți, pe subțioara acestor frunze există niște muguri care, în momentul în care, de exemplu, noi, acesta este orientat spre exterior, luăm un lăstar și l-am tăiat de aici, acest mugure de la subțioara frunzei, într-o săptămână și jumătate, maxim două, va genera o creștere, iar el va ramifica propriu-zis acest lăstar, lemnificându-l puternic pe acesta și forțându-l pe acesta să garnisească cu muguri de rod, pentru că pomul va înțelege că aceasta devine o ramură care va produce rod, iar lăstarul, creșterea anuală, va fi acest mugure anticipat de la subțioară care va dezvolta. În funcție de umiditatea solului, în funcție de substanțele nutritive de care are pomul, putem face această operațiune, cel puțin în cazul prunului, de exemplu, până
de 3 ori putem face chestia asta într-un an, astfel încât ramura respectivă va produce rod, acel lăstar care mai trebuia să aștepte un an de zile pentru a produce rodă. Haideți să luăm un pic camera și să detaliem și să vedem exact despre ce este vorba. Sper să se și vadă pentru că bate soarele foarte puternic. Avem aici tăierea în uscat pe care am efectuat-o asta primăvară. După cum vedeți, am tăiat la un mugure, a fost la fructificare și el a rodit. Avem un lăstar, aici o creștere anuală, și celălalt care merge în prelungire. Ce presupune ciopirea? Pur și simplu, noi vom tăia la 4, 5, 7 frunze, vom face o secțiune, cum fac și eu aici, și imediat o să vă arăt ce se întâmplă cu acest mugure de la subțioara frunzei. Ia să ne dăm aici la umbră, poate putem focaliza. Ia să vedem. Scuzați, dar filmez cu telefon. Da, vedeți, aici avem muguri, aceste zone care sunt niște muguri anticipați, iar aceștia în 2 săptămâni vor crește, vor genera creșteri. Iar această bucată de ramură, acest lăstar care a rămas, va garnisi cu muguri de rod, pentru că informația genetică a pomului va spune că acesta este lăstarul, creșterea anuală, acesta care va genera în această parte, în 2 săptămâni, iar pe acesta mi-o va garnisi cu muguri de rod. Acesta fiind unul dintre avantajele ciupirii acestor lăstari tineri de an, dar totodată mai sunt 2 avantaje. Ea va lemnifica și se va îngroșa, dar totodată va tempera și creșterea acestor lăstari, pentru că într-un sezon cum a fost anul acesta foarte ploios, el va avea niște creșteri foarte mari și va consuma substanțe nutritive degeaba. Deci cu prima perioadă ne-am înțeles. Pur și simplu, această tehnică aplicată în luna iunie, 4-5 frunze din vârf, la o mugure încotro doriți dumneavoastră să vă plece următoarea ramură, doriți în această zonă să vă plece o ramură în partea aceea, vă uitați unde are mugurele de la subțioara frunzei, secționați și veți avea o ramificare în acea parte, dar totodată veți avea ramificare din acești muguri de la subțioara frunzei, veți avea niște ramificări care fără a aplica această tehnică n-ar fi posibilă în anul în curs. Este foarte simplu, 4-5 frunze, puteți merge și până la 7-8 în funcție de cum doriți dumneavoastră. Așa cum am spus, în prima perioadă vegetativă urmărim ramificare, diferențiere muguri anticipați și o lemnificare cât de cât a acestui lăstar. Revenim la cea de-a doua perioadă și vorbim despre perioada reprezentată de sfârșitul lunii iulie, începutul lunii august. Prin această tehnică de ciupire noi nu vom mai face decât să stopăm creșterea acestui lăstar și totodată de a-l lemnifica foarte bine pentru a înierna așa cum trebuie. Iar creșterile acestea care vă spun eu nu vor mai avea loc. Deci rolul în această perioadă este doar de stopare a creșterilor acestor lăstari foarte mari și de lemnificare pentru a înierna foarte bine. 4-5 frunze, am nevoie de ramură în lateral, ciupesc. 4-5 frunze, avem mugure aici, urmăresc creștere, ramificare în partea de jos, ciupesc. 4-5 frunze, mugure în această parte, ciupesc. Aici, după cum vedeți, avem rodul. 4-5 frunze, mugure în lateral pentru că vreau să crească aici, ciupesc. Următorul, 4-5 frunze, urmărim mugure la subțioara frunzei, am nevoie să-mi crească aici, ciupim. 4-5 frunze, mugure să-mi crească în această zonă, în partea de din jos, ciupim. Dragii mei, despre beneficiile acestei tehnici nu mai are rost să vorbim, pentru că tocmai ce le-am detaliat în momentul în care v-am prezentat tehnica. Și anume, cele mai importante puncte. Prima perioadă facem acest lucru pentru garnisire, pentru ramificare, pentru lemnificare și totodată pentru scutirea cel puțin
1-2 ani de zile a rezultatului, adică ceea ce realizăm noi într-un singur an prin tăierea în verde s-a realizat timp de la 1 până la 3 ani în funcție de specie în tăierile în uscat. Iar cea de-a doua perioadă, pur și simplu pentru definitivarea mugurilor de rod, a mugurilor anticipați și o mai bună lemnificare pentru o îniernare propice a pomului. Sper că am reușit să vă dau detaliile necesare, sper că v-am creat o idee despre ce înseamnă această tehnică, ce presupune această tehnică a ciupitului lăstarilor. Din punctul meu de vedere este o tehnică bună. Eu o practic uneori atunci când pomii sunt tineri, exact cum v-am explicat, chiar și în cazul acestor pomi și în anii în care există foarte multă umiditate și creșterile sunt abundente. Încercați-o, observați rezultatele și vedeți despre ce este vorba. Totodată vă puteți documenta mai amplu pe materialele mass media sau pe internet, pentru că și acolo găsiți articole de specialitate scrise de oameni cu inimă mare pentru a veni în ajutorul dumneavoastră. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!